Era bine punetele să se trimite o telegramă și să-i spunea. Nu te supăra, dar am prins lipici la casa dumitale. Ce mă? Uite, ce drăguț-i doamna Fost! Pentru că guvernul, pe lângă alte ilegalități, a găsit o cale să mă destituie nemotivat. Și acum vino să zici care am vrei să fii gala dumneata acasă, te iubești, Ce-mi făcut și nenorocit? M-ai scăpat într-un bucluc și m-ai băgat în alt. Mai bine mă lăsai cum eram, cum mă descurcam eu cum puteam. Îmi trebuia cineva care îți treacă drept nevastă-mă. Și tocmai pe asta ai găsit-o, mă, Care alta puteam să o conving mai repede la o asemenea situație? Dar de unde ai știut-o? Cum ai luat-o? La tribunal, la ora 9, conform, înțelege. Și să știi că e gura liberă, poate. Să ai de lucru dacă vrei să fii un pic meric. Și tu crezi că să se observe? Lucrează la Forălia din centru, o cunoaște lumea. Dacă eu o prezint ca pe o doamnă, doamnă rămâne, da? Doamne, Doamne!